semnat astăzi un contract cu firma Solaris de aproximativ 15 milioane de lei, un contract care prevede achiziționarea a 5 trolebuze noi, trolebuze performante. Nu pot decât să-mi exprim speranța că acest contract va fi respectat așa cum se cuvine și că în aproximativ un an de zile cele 5 trolebuze vor fi puse la dispoziția cetățenilor municipiului Mediaș. O să fie o noutate, vă să spunem de acum, și pentru Mediaș, pentru România, vor fi primele trolebuze care vor avea și dotările obligatorii de la 1 iulie anul ăsta de asistență șoferi. Sper să vor avea senzori, camere video de urmărirea traficului, de asistență în caz de frânare de urgență, în caz de pietoni care apar în fața, sau bicicliști care apar în fața vehiculului. Vor avea camere interioare pentru atenție, care urmăresc atenția șoferului să nu fie obosit să fie în cele mai bune condiții. Deci, un pas mare înainte făcut pentru siguranța traficului, confortul traficului, confortul pasagerilor în speță.